Jesus said, "Fill up 6 jars of water." Isus a spus, umpleți până sus 6 vase cu apă. Jars mai înseamnă și borcane, dar în cazul acesta înseamnă vase. Haideți să scriem și noi fill up. Cu siguranță voi vă dați seama că up înseamnă sus. Fill înseamnă a umple, a completa. Up, u, p, sus. Da? A umple până sus. Asta înseamnă a umple ochi, mai spunem noi în limba română, nu? Up înseamnă sus și fill a umple. Vedeți, dragii mei, că aici urma să se facă o minune, este clar. Oare de ce le cere Domnul Iisus să le umple cu apă?